Ce frumos, am avut și ședință de shooting înainte. Ne-am pozat, ne-am aranjat, da, cu... Cum se numea, mă, sportul ăla în care trăgeai cu... Vopsea? Paintball. Exact. Nu se mai poartă. A fost așa o nebunie la început și acum... Cum se numește altfel? Cred că au avansat un pic, se numește Airsoft. Aha, a grăit invitatul nostru, Bogdan Alexe. Vă salut, băieți! Alex, bună, bine ai venit! Salut, Bogdan. Bogdane, bine ai bună, Mihaela. Venit pe frecvență. Bună, salut, bine v-am găsit. Vorbim de tabără. Hai să vorbim de subiectul care ne apasă zilele astea. Că tabără pe noi subiectul ăsta. Tabără pe noi. Știi cum e actualitatea, trebuie să-și facă loc așa. M-a făcut și domnul Tan Teodorescu de la formația vocal-instrumentală Taxi o Melodie și se inflamă România. Deci lor am făcut toții. Unică... Bun, tu înțelegi de ce? Mă, nu, sincer, adică chiar așa atâta tematură, știi? Atâta nervi, supărare, stres... Din cauza și n-a picat doar pe el, a picat și pe ceilalți care au, au fost în videoclip. Mi-a plăcut oricum dovada de bărbăția lui Leșe. Adică mi-a confirmat odată în plus de ce nu-l urmăresc. Eu vreau să mă scot. Da, de acolo. Mă, da, acum domnului Leșe nici n-avea cum să-i placă un spațiu mic când el circulă cu Dita Mai Gipanu. Adică e clar, n-avea cum. Era imposibil, practic. Hai să ascultăm piesa, da, ca să înțeleagă ascultătorii despre ce vorbim, că ori mai fi și de ăștia care n-au pagină de Facebook și atunci sau nu prea YouTube, știu sau... că războiul ăsta s-a purtat mai mult așa pe rețelele de socializare. Exact. Hai să ascultăm piesa, după care avem și un frumos material, discutăm puțin și ne ocupăm de lucruri mai serioase. Tragem un cadru, nu? Cum se zice la voi la mai facem filmări. O dublă. Mai facem o dublă, da. Ia să auzim. Azi noapte am avut un vis. Catedrala Mântuirii Neamului Românesc era gata, iar eu m-am dus la catedrală de dimineață să-l caut pe Dumnezeu. Nu l-am găsit, sunt convins că era acolo, dar pur și simplu nu l-am găsit eu. Deși l-am căutat până și în sălile polivalente și în cele 12 lifturi și în parcarea subterană și în spațiile auxiliare, nu l-am găsit, dar nu m-am mirat. Acolo totuși e o suprafață de 11 hectare. M-am dus în oraș să-l caut, am ajuns în centru vechi, m-am gândit că acolo e puțin probabil să-l găsesc. Așa că am luat-o încet, încet pe jos, pe cheiul Dâmboviței, ușor așa, fără să mă grăbesc. Și până la urmă l-am găsit într-o biserică din lemn. E una, undeva pe-un deal. L-am văzut de la intrare, n-a fost greu, biserica are 100 de metri pătrați în total. Și cred că știu de ce l-am găsit aici. Eu cred că Dumnezeu preferă lemnul, lemnul și spațiile mici. M-am trezit din vis și ca orice creștin m-am gândit ce înseamnă visul meu și am realizat că de fapt n-a fost un vis despre bugete, taxe sau donații, nici despre ce ar trebui impozitat, nici despre școli, spitale, priorități, generalizări, adevăr absolut, opinii contrare, alb, negru, bine, rău, frumos, urât, nu. A fost un vis foarte simplu despre smerenie. Atât. Habar n-am ce părere ai, habar n-am ce o să zici. Eu cred că Dumnezeu preferă lemnul, lemnul și spațiile mici. Eu cred că Dumnezeu preferă lemnul, lemnul și spațiile mici. Eu cred că Dumnezeu preferă lemnul, lemnul și spațiile mici. Eu cred că Dumnezeu preferă lemnul, lemnul și spațiile mici. Eu cred că Dumnezeu preferă lemnul, lemnul și spațiile mici. Eu cred că Dumnezeu preferă lemnul, lemnul și spațiile mici. Eu cred că Dumnezeu preferă lemnul, lemnul și spațiile mici. Eu cred că Dumnezeu preferă lemnul, lemnul și spațiile mici. Eu cred că Dumnezeu preferă lemnul,
Lemnul? Ei, și uite așa, mai vin vreo câțiva care spun același lucru. Mă, l-ai tăiat chiar pe leșem. Mă, asta e ce să fac. S-a scos singur, știi? Asta e. Mă, eu, ca să fac așa o scurtă analiză pe text, domnul respectiv autorul și cantautor a spus foarte în clar, ca să fie treaba cât se poate de exactă, cum că el nu l-a găsit pe Dumnezeu decât într-un spațiu de-asta mic și de lemn. Adică n-ar fi zis că el nu există. Că, dar ce vorbim Doamne, aici? Doamne, că nu e o piesă antireligioasă, nu e o piesă anticreștină, nu e o piesă împotriva lui Dumnezeu, o piesă care invită la smerenie, așa cum se numește, și la decență până la urmă. E treaba omului, adică nu mai avem voie să avem păreri în țara asta? Bă, da, dar prea sunt înverșunate, adică prea își dau toți cu părerea și mai au puțin și se încaieră. Deci unii zic așa, cum, Doamne, să-L găsești pe Dumnezeu numai în locurile mici și de lemn? Păi atunci marile catedrale ale lumii, de Sagrada Familia, trebuie desfințată, drămată, că Dumnezeu nu e acolo. Ce o să ne mai facem? Cum așa ceva? E, și alții cu ce sacrificii au fost făcute și catedralele acelea la epocă? Oamenii erau lăsați neștiutori, nu știau carte ca să nu se informeze un pic cum stau lucrurile și stăteau în spatele unui grilaj în Pronaos. N-aveau acces nici măcar la ce au construit ei. Hai să nu ne mai referim la epoca, hai să ne referim la epoca modernă, când fiecare are dreptul să spună punctul de vedere. Da, mai pierd așa, inflamat, știi, că prea ne-am inflamat cu toții. Deci mai așa, mai cătinel, copăcel, mai relaxat, mai zen. Că altfel ce o să facem? Noi avem boala asta să tranșăm lucrurile, ori alb, ori negru. Mă, da, și se împartă România în două tabere pentru un astfel de subiect. Mi-e place că Bogdan dă din cap așa, cu, are o față, e mină intelectuală. El analizează acum, da, și va face un film. Așa, eu cred că nu sunt în nicio tabără. Eu cred că pur și simplu piesa... Măi, ești în tabăra de film. Da, eu sunt, da, sunt în tabăra de film. Așa, categoric. Cred că până la urmă piesa e un mesaj, transmite un mesaj și e un apel la modestie. Cred că asta ne trebuie nouă, în general, poporului român în vremurile astea în care, bă, ori lucrurile merg foarte prost și din lucrurile astea care merg foarte prost apar tot felul de chestii gigantice, mari, care poate nu și-au locul sau nu sunt susținute de nimic. Nu cred că n-am ajuns Germania din spate să ne construim cea mai mare catedrală sau... Ca și nici nu e în tradiția noastră ortodoxă să construim de grande așa... Nu, dar tu ai dreptate până noi la am urmă. Făcut bisericuțe mici. Uite cum e Voronețul. Uite cum sunt toate bisericile noastre din Moldova, nu? Pe la care vin turiștii așa cu autocarle să le viziteze. Uite astea mici, mărunte, așa? Nimeni până la urmă n-are un cui împotriva Catedralei Mântuirii Neamului. Poate dimensiunea surprinde. Mulți au spus, domne, dacă ne-am fi rezolvat școlile, spitalele și așa mai departe, puteam să spun ce facem noi cu sute de milioane de euro. Nu mai avem ce să facem cu banii ăștia. Hai să facem o catedrală, da. Aici e vorba, niciun caz că nu îl recunoaștem sau îl negăm pe Dumnezeu. În plus de asta, chiar Dumnezeu preferă lemnul, pentru că dacă ne uităm în Biblie, Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos, s-a născut din Fecioara Maria, care era soția lui Iosif, care era un tâmplar, care lucra în lemn. Da, mă, dar atunci nu erau alte materiale. Deci nu era beton armat, și crucea inițială din lemn a fost făcută, da? Tocmai de aia, că nu erau alte materiale. Da, deci hai și așa să ne jucăm un pic pe subiect și să ne și distrăm, pentru că, până la urmă, e vorba de muzică aici. Dar tu stai seama cine e implicat în toată chestia asta, deci sunt oamenii din toate sferele, știi? Deci este și domnul Leșe, este și, nu știu, Ianțu, este și Ioana Pela, este și domnul Cărtărescu, adică din toată sfera. Da, a dat un mesaj pe Facebook. Asta mi se pare într-un mare fel. Că toți s-au încins, toți s-au simțit dator să își justifice apariția în cântecul respectiv. În fine. Spațiile mici pot fi judecate și spațiile interioare care aparțin fiecărui om în parte. Eu am un spațiu așa. Mic. Nu e așa, dar atunci ești luat drept meschin, mă, nu intim, e bine, da? Mă, nu. Asta nu e bună. Că eu sunt convins că, abordarea, Dan, de ce? Asta nu e bună. Deci asta nu... Asta cu spațiile mici, că fiecare se raportează... Interior, nu. Spațiul nostru interior este foarte amplu, mă, nu poți fi mic, meschin și... Na. Nu. Na. Micimea înseamnă altceva. Nu. Mic, intim. Aici mă refer la faptul intim pe care îl are fiecare, păi, și care îl găsește... Dragul meu, Alex, cuvântul intim, nu mic. N-a vrut să combine mic, intimitatea cu... Sigur. În orice caz, unii spun că ăsta, de fapt, se vrea a fi un manifest împotriva construirii catedralei. E bine, acum, dacă așa, vrei să pui bețe în roate... Eu, sincer, cred că așa și vrut să fie mesajul respectiv, numai că și domnul Dan acum, ce să zică, ca să fie anuanțat. Puțin... mai lăsat de la el, știi? Hai să ascultăm și materialul pe care l-a realizat colegul nostru Ovidiu Moldovan.
Clipul formației Taxi cu Dumnezeu preferă lemnul și spațiile mici, devenit viral pe Facebook, stârnește în continuare pasiuni și vii dispute. Ca atare, protagonistul piesei, solistul Dan Teodorescu, s-a simțit dator să precizeze că mesajul a fost distorsionat și nu se referă nici de cum la oprirea construirii Catedralei Neamului. L-am găsit pe Dumnezeu într-o biserică de lemn, spune cantautorul, pentru că eu cred că divinitatea preferă simplitatea și modestia. Și solistul trupei Van, Cornel Ilie, care apare în clip, spune că e vorba de un cântec părere și nu de un manifest politic, deși personal nu crede în necesitatea unui asemenea proiect edilitar de talia catedralei. Dacă se uită lumea mai atent la acel clip, cei care în continuare sunt înverșunați pe tema asta și au luat-o foarte personal, toată lumea din acel clip spune lucrul ăsta, că eu cred că, iarăși e foarte important să nu uităm, eu cred, nu alt verb, tot ce o spunem cu zâmbetul pe buze, nu urlăm, nu impunem. Dar pe de altă parte este foarte îngrijorător că sunt oameni care, dacă îi vezi pe stradă, zici că sunt sănătoși la cap și altfel cu niște lucruri și te amenință și trimit poze cu sicrie și a scos toți dracii din oameni. A fost un fel de exorcizare. Eu în continuare cred în aceeași idee. Nu cred că România în momentul ăsta are nevoie de acea catedrală. Cred că România are nevoie mult mai mult de investiții în sănătate, în educație, în educație mai ales, pentru că de aici vine suma reacțiilor agresive, lipsa de educație. Cred că sunt extrem de multe biserici în România, în așa fel încât să avem toți locul nostru să ne găsim liniștea, să ne rugăm. La presiunea fanilor și apropiaților, rapsodul popular Grigore Leșe a cerut să fie scos din clip, spunând că n-a înțeles exact de la început în ce s-a băgat. După ce am urmărit clipul pe post, am văzut că el are o trimitere către Catedrala Neamului, către VOR și am zis că nu sunt potrivit pentru acest mesaj. Am hotărât să ies din clip. Pentru că multă lume mă spune și cred că nu sunt potrivit acolo. Eu am înțeles altceva, n-am înțeles povestea clipului până în capăt. Eu am alte priorități în lume, concertez în catedrale, așa, am fost botezat în biserică ortodoxă, așa, în biserică de lemn, biserica de lemn din Stoiceni. Prioritățile mele sunt alte mele și mă delimitez de toate trimiterile cultural-politice care eu nu mă potrivesc. La rândul său, Mircea Cărtărescu nu s-a dezis de rolul său în piesa cu pricina, deși un fan al său s-a filmat incendiindu-i unul dintre romane. Războiul iscat din senin și prostește din neînțelegerea unui poem cântat nu e războiul meu, spune ilustrul scriitor, care mai afirmă în contextul celor întâmplate, eu nu urăsc nimic altceva decât ura. Și părintele ortodox Eugen Tănăsescu face apel la moderație către cei care i-au atacat în aceste zile pe autorii clipului, deși consideră că acesta nu a apărut întâmplător și tocmai acum. Cred că s-a dorit acest videoclip prin vocile de altfel respectabile, importante ale României, să fie și un fel de presiune publică pe aceste dezbateri parlamentare, în sensul că noi nu avem nevoie de o megalomanie numită Catedrala Mântuirii. Lemnul are importanța lui, chiar lemnul crucii este lemnul suferinței lui Hristos, dar ca să închid cumva așa metaforic, eu cred că victimizarea catedralei va accelera construcția ei, deja există reacții din acestea în spațiu public, tot așa cum răstignirea pe lemn a lui Hristos a dus la învierea lui. Pentru că da, bisericuțele de lemn sunt niște bișterii, nimeni nu este împotriva lor, dar în același timp nu trebuie să detestăm arhitectura mare, pentru că ea se întâmplă în jurul nostru peste tot. În rest, e libertate de opinie, o respectăm. Vă rog frumos, opinați, dar nu jigniți. Argumentați, dar nu osândiți. Pentru că nu este creștinește. N-aș vrea ca acest simbol al unității naționale să devină simbolul dezbinării naționale. A fost sau nu un manifest contra Catedralei Neamului, așa cum l-au perceput unii, sau doar o pledoarie pentru smerenia creștină? E greu acum de stabilit. Doar sociologii ar putea să analizeze reacția supradimensionată la acest clip, care vizează într-adevăr sensibilități religioase în numele unei atitudini civice care se vrea curajoasă. Și iată cum un cântecel a devenit o adevărată enigmă, mă, numai sociologii și psihologii și mai știu eu cine vor putea să descifreze tainele. Ferească Dumnezeu că nu s-a lansat tainele în 2016 în România Cățeluș cu părul creț. Că era nu vreau așa, să mă nu? Gândesc ce era cu Fura rața din Cotet. Da. Deci aia era tragedie națională. Mă, da, nu zice nimeni că ar avea cineva ceva împotriva construcțiilor mari. Acum, deci lumea a luat-o așa, știi, mutamu. Deci nu asta e problema, ci așa cum ai spus și tu, dragul meu, Alex, că n-am reținut exact cum cât te-aș fi citat. Dacă am fi avut bani, uite așa, în fața noastră și n-am fi avut alte priorități dacă pentru că totul era bine și frumos, atunci, da frate, făceam Dita Mai Catedrala să se vadă de pe Marte. Hai să facem Dita Mai Cinematografia. Cu oricum bisericile spline și nu mai încăpem în ele. Da, mi-a plăcut ce a spus Cornel, pe de altă parte, cum a zis cineva pe Facebook, pe rețea, cine zice? Ăla de stă într-o vilă de 800 de mii de euro, ăla vorbește de smerenie. Deci uite-mă unde am putut ajunge. Mă doare capul.
Deci cu banii lui, știi, câștigați în mod cinstit prin cântări pe unde o fi prestat el, n-are voie omul să-și facă vila acum pentru că e bănuit de... Ce legătură are, știi, dar am invitat să vorbim despre religie și ajungem la fotbal. Ce? Da. Și eu zic să vină un popo și să dea cu busuioc peste noi, că a zis bine Cornel, a scos toți dracii din noi. Au ieșit cu cântecul ăsta al formației Taxi. Hai, cum să facem acum? Hai să facem o trimitere către mare. Bă, da, voi ați putea face un film despre chestia asta. Despre nebunia asta, isteria asta generală. Fără dar care se poate. Aprinde de la un... Dar credem că fiecare are dreptul la opinia lui și cred că noi ar fi mai bine să ne păstrăm opinia noastră pentru noi, că până la urmă și o clădire mare pentru București, o nouă clădire, chiar și o biserică, oricât de mare ar fi, până la urmă e un punct în plus pentru orașul ăsta. Deci e un câștig pe de o parte, pe de altă parte, dacă ne uităm câte spitale noi s-au construit, câte, nu știu... Ulu, apropo, trebuie să pui și tu niște monede acolo în cutia aia. Cu siguranță voi pune, da? Am și spus. Avem urnă pentru construcția primului spital. Mă, crezi că Leșe, dacă vin, o să pună? Leșe, dacă să vină. O ia, că să-și dea seama normal. Că n-a știu pentru ce. Pentru știi? Ce, categoric. El are concerte, deci nu se poate. Mi s-a pus pata pe... Da. Hai mă, acum. Să vorbim cu băiatul ăsta. Da. Uite, a venit deja, a trecut jumătate de oră de emisiune și n-a apucat să ne zică de proiectul ăsta, care a ajuns la câta ediție? Care ceva vechime? Da, e adevărat, chiar 6 ani și încă nu ne-am ridicat la înălțimea catedralei, dar asta ca să facem o paranteză. Nu, avem 6 ani de proiect, 6 ani de tabăra de film. Dar cred că cel mai bine ar trebui să explicăm ce înseamnă tabăra de film pentru... Să facem istoria celor 6 ani. Celor 6 ani și de unde a demarat proiectul ăsta, ce și-a dorit până la urmă să realizeze și ce sperăm că am realizat până acum. Tabăra de film este, când am dezvoltat tabăra de film în România, ca și proiect ne-am dorit să acoperim o gamă, să acoperim o categorie, și anume a copiilor talentați, tinerilor talentați din România până în 18 ani, care... De la cât? De la 9 ani, spunem noi, care pur și simplu ajung într-un festival, poate câștigă un premiu, dar acolo se opresc. Eu n-am văzut un puș talentat în România, sunt prea puțini și prea puține exemple care le putem da la ora actuală după 6 ani de proiect, care să vezi că a urmat ceva sau că s-a întâmplat ceva. Nu se întâmplă nici măcar cu tinerii ăștia care concurează pe la marile show-uri de talente, da? De pe la televizor. E vorba aia urâtă, dar dură, s-a născut care... și mare speranță, știi? Corect, corect. Da, bine, nu spun că noi ne-am focusat, nu le-am promis niciodată că o să-i facem vedete. Noi le-am spus așa, vă oferim o experiență, o altă experiență, luând talentul vostru și anume, știți să cântați foarte bine, ok, luăm partea asta de canto, noi o băgăm într-un film, facem un scenariu, și vă arătăm vizibilitate. Exact, vă arătăm unui alt public. Până la urmă, în primul rând, experiența, pentru că au aflat și au învățat cu ce se mănâncă partea de cinematografie și mulți dintre ei, chiar și acum putem să vorbim, avem extrem de mulți care au urmat o carieră în industria asta. Ei practic învață acolo și cum se face un film, nu? Clar, ca, nu știu să-i zic dacă un efect secundar, ca un rezultat. Fură, da, da, meserie. N-ai cum altfel, până la urmă, fiind înconjurat de o echipă de 20 de profesioniști, cel puțin pe toate compartimentele și departamentele, involuntar înveți niște lucruri. Chiar dacă nu ești interesat, dacă ești interesat, o să fii învățat. Poate mai așa, niște exemple, nu o să pomenim 20 de discipline, să spunem, dar așa, în mare. Ce avem? Imagine? Avem departament de imagine, departament de regie, departament de producție, scenografie, practic deci orice. Tot ce concură atunci când vrei să faci un film. Și... Da, clar, și mai mult decât atât, trebuie să ai și un coordonator muzical, un coordonator pe partea de dans, că până la urmă sunt oameni extrem de importanti. Noi ceea ce facem și prin ceea ce facem, în fiecare an am realizat cât un musical, un film de lung metraj care e un musical. Și atunci poate că am ieșit din tiparul unui film convențional, poate l-am îngreunat producția din punctul ăsta de vedere, dar noi am vrut să scoatem în evidență exact aceste talente ale copiilor. Așadar o producție profi. Până la urmă, nu așa un film cu niște copii, poate să iasă oricum. Nici n-am gândit lucrurile astea. Carte, cu... Ce vârste au acești copii? Marea majoritate sunt adolescenți. E adevărat că sunt copii extrem de talentați, de drăguți, de haioși, care îi găsim, poate au 8 ani, poate au 9 ani, poate au 10 ani, dacă se pretează scenariului din anul respectiv, clar că nu-i lăsăm deoparte. E foarte important de reținut că proiectul nostru e diferit în fiecare an, pentru că în fiecare an avem un nou scenariu, avem o nouă poveste. Deci întâi se face scenariu, nu? Clar, întâi se face scenariu. Nu faci scenariu după ce vezi ce tineri ai selectat. Practic, cam în paralel merg.
se fac anumite ajustări, clar că nu poți să faci un scenariu și dacă cauți o tipologie, un băiat rău, să zic, nu-l găsești în preselecțiile naționale, internaționale, până la urmă e un casting, da? Nu există acea tipologie, nu poți să faci filmul sau o să joace fals, nu. O să adaptezi cât de cât scenariul la... Deci știți ideea cum ar veni, exact, de la început, pornim cu ideea care... în cap și lucrurile vin din mers. Deci cam 9-18 ani, cam pe acolo ne încadrăm, nu? Cu vârsta tineri. Da, și trebuie menționat că căutăm tineri pe trei direcții importante, dar nu unice, și anume actorie, canto, vocal și instrumental și dans, respectiv coreografie, dar... Avem și excepții. În 2014 am avut un puști, Alin îl cheamă, care este vicecampion european la motocross și campion național la drift la 16 ani. Adică, până la urmă, orice talent care ne poate ajuta din punct de vedere vizual, asta facem un film, e binevenit. Dar el cum s-a gândit să vină la voi la preselecții? A aflat de proiectul nostru, a venit la preselecții și pentru noi a fost un șoc, a trebuit să ieșim din sala. Serios, a venit și a zis, eu știu să mă dau da, cu da, motorul. Da, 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 și a fost o chestie foarte ciudată pentru că ne-a invitat afară. Și voi nu înțelegeți da, ce se întâmplă. Da, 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 am ieșit afară când am văzut ce poate să facă cu motor. Am rămas toți impresionați. Și am zis, da, ok. Interesant, eu am 13 ani, să zicem, da. Și vreau să mă înscriu. Cât trebuie să scot din buzunar? Nu trebuie să scot nimic din buzunar. Perfect, m-am înscris. Asta înseamnă că trebuie da, să accesezi un... Trebuie să ai consimțământul părinților, nu? La 13 ani. Da, trebuie să ai consimțământul. Procedura de înscriere. În primul rând intri pe site, vezi despre ce e vorba, te uiți ce probe, trebuie să dai, că până la urmă sunt niște probe în baza preselecțiilor naționale. Vezi în ce oraș avem preselecția cea mai apropiată de tine, care e orașul cel mai apropiat. Ai acordul părinților sau vii cu părintele până la urmă la preselecție dacă vii din alt oraș? Bănuiesc că așa se întâmplă de cele mai multe ori, vin cu părinții. Vin și cu părinții, cei care sunt aproape de 18 ani, vin și singurei. Vii la preselecție, o să completezi acolo o fișă înainte să intri în sală. Intri în sală, dai o probă și te anunțăm după o ce scurtă perioadă. Ce îi puneți să facă? Păi sunt, cred că cea mai importantă probă e proba de talent. După cum am mai spus, fă ce știi cel mai bine. Știi să cânti, cântă-ne. Știi să joci, arată-ne că știi actorie. Știi să dansezi, arată-ne că știi să dansezi. Da? După care, în funcție de candidat, vedem dacă mai e cazul de o probă de dicție. Acum poate să vină cineva care știe foarte bine să tacă în cazul care vreți să faceți un film mut. Sigur că da. Ne-am gândit la un moment dat să facem și un film. Jean Dujardin a luat un avânt cu... Avem un precedent și poate nu e o idee. Nu, eu... n-am chiar glumă, dar am vorbit la modul cel mai serios. Dar o să revenim cu discuția acolo. O să revenim și cu discuția asta, că tot vorbim de ce ne-am gândit. Eu, sincer, mi-aș dori. Nu știu dacă încă proiectul e suficient de matur, chiar după 6 ani, să ducă un astfel de concept. Eu mi-aș dori foarte mult să fac un film interactiv. Și am să vă spun asta pentru prima dată, n-am mai spus-o. Cunoașteți conceptul de film interactiv? Hai să-l detaliem puțin. Publicul decide finalul. Practic, filmul interactiv pornește de la un eveniment, da? Am pornit, avem o introducere în film. În fiecare punct se întâmplă două acțiuni diferite, iar publicul trebuie să... filmul interactiv se pune numai pe internet, e vorba de vizionarea pe internet. Iar publicul, spectatorul, cel care urmărește filmul, decide cursul evenimentelor. Practic, ca să explicăm mai simplu, ajungem la o stradă. Ce face actorul nostru? O ia la stânga sau la dreapta? E întrebat. Răspunde, o ia la stânga. Dacă o ia la stânga, o se întâmplă un alt eveniment care va declanșa alte evenimente. Da. Până la urmă, toate ducând probabil la un final, același final sau un final distinct. El o să se mai intersecteze. Practic e ca un pom care se intersectează în mai multe puncte. În România s-a făcut până acum un film interactiv, cred că un singur film interactiv. Dacă nu mă înșel, nu știu sigur, dar nu este de lungmetraj. Noi ne-am dorit să facem treaba asta și să reușim să-l facem chiar de lungmetraj. Și vă rog eu frumos să-l înviați pe Jon Snow. Dacă reușiți să-l duceți, nu știu. Stai liniștit că e deja viu. Deja viu și apare în sezonul ăsta. Deja viu, ok. Da. Așa că... Bun, păi ai spus preselecție în funcție de proximitate, da? Câte orașe sunt în România și știu că sunt și ceva orașe care sunt din afara granițelor. O să încep prin a vă spune că suntem în cel de-al treilea an în care facem și preselecții internaționale. Anul acesta avem 3 orașe în afara granițelor. Încep prin a vă povesti asta pentru că primul oraș din etapa de preselecții 2016 este chiar Chișinău. O să începem la Chișinău, o să continuăm cu Iași. O să găsiți la
Chișinău stive de tineri talentați. Sunt Moldovenii foarte mulți. Sunt super talentați. E foarte adevărat și bă, mai mult decât atât avem feedback-uri foarte bune. E al doilea an când mergem la Chișinău. Și anul trecut a fost o surpriză pentru noi Chișinău, iar anul ăsta, înainte să ajungem, avem niște feedback-uri extraordinare. Până la urmă sunt și ei români, îmi doresc foarte mult... Unirea cu țara. Toți ne dorim. Nu, serios? Vă dați seama că toți ne dorim lucrul ăsta. Bă, eu îmi doresc mai mult decât atât să reușesc să găsesc toți copiii talentați, chiar și din diaspora română, să-i aducem în țară în proiectul nostru. Și pentru că vă povesteam, o să avem preselecția, prima preselecție la Chișinău pe data de 16, după care va urma Iașiu, Bacău, Târgu Mureș, Cluj, Oradea, Aradu, Sibiu, Piteștiu. Astea întâmplându-se toate în săptămâna altfel. Una după alta. Probabil o să vorbim mai târziu despre date și... Să nu lipsească copiii de la școală până la urmă. V-ați gândit să fie timpul... Ne-am gândit și mai mult decât atât, pentru că proiectul păi Tabora de Film... Păi mai altfel decât atât ce poate să fie, nu? Decât să particip la un astfel de proiect. Și la o preselecție. Și mult la urmă proiectul Tabora de Film e realizat în parteneriat cu Ministerul Educației Naționale. Mm-hmm. Un parteneriat strategic și mai nu cu Ministerul Educației Naționale din Republica Moldova de anul acesta. Revenim un pic la preselecții. O să avem preselecțiile. În preselecții, practic, ei se prezintă. După o scurtă perioadă de la data preselecțiilor, o să le și comunicăm răspunsurile. După ce care... înseamnă asta în aceeași zi? Le dați răspunsul? Nu suntem la emisiunile televizate. Nu ne întoarcem, nu avem nicio biluță pe care apăsăm. Nu trebuie să fie nici emoționat, nici emotiv, nici să nu creadă că nu o să fie aleși. Eu îmi doresc foarte mult să vină. Și cum faceți? Afișați acolo pe un panou? Nu, o să transmitem. Respins, nu, o să îi sunăm pe fiecare în parte. O să transmitem pe site-ul nostru, o să publicăm pe toate mediile de socializare, până la urmă, toate persoanele admise. Mai mult decât atât, că tot vorbim de partea de casting, de preselecție. În fiecare an noi am întâmpinat mari probleme din prisma faptului că erau foarte emotivi. Și de anul prima dată e cel mai greu. Da, de anul ăsta îmi doresc foarte mult să le transmitem dinainte de a ajunge acolo. Noi nu mâncăm copii, nici adolescenți. Nu suntem nici la un talk show, o emisiune televizată, un concurs. Ne dorim să-i vedem cât mai aproape de realitate. Ne dăm seama că nu poate să fie în mediul lor, așa, da. Dar până la urmă e o experiență pentru ei. Se gândească că n-au ce să piardă. Sunt acolo să vadă ce înseamnă și cu ce se mănâncă cinematografia. Ai nominalizat niște orașe anul acesta? Vin și orașe în plus? Sunt alte orașe care se adaugă listei? Da, și la nivel național și internațional sunt orașe care se adaugă. Să vorbim un pic de preselecțiile internaționale. Pentru prima dată ajungem anul acesta la Milano. O să avem pe 7 la Roma, dacă nu mă înșel, și pe 8 la Milano. Iar la nivel național, iarăși am mai adăugat două orașe, pentru că Bacău, pentru că Moldova întotdeauna a fost un pilon extrem de important pentru proiectul Tabora de Film și moldovenii de peste tot sunt foarte talentați, asta e clar. Ne-am hotărât să adăugăm și Bacău. Mai mult decât atât, Sibiu este iarăși este primul an când ajungem în Sibiu. Acolo nu știm ce să ne așteptăm, nu știm la ce să ne așteptăm. Sper să fie o surpriză plăcută. Bun, și în filmele astea, în afară de tineri, nu joacă și persoane mature? Cine sunt oamenii ăștia? Clar, în fiecare film, în fiecare an, există actori profesioniști, vedete, care sunt în rolul de suport. Până la urmă, un film trebuie să fie... Are nevoie de profesioniști. Are nevoie și de profesioniști și, până la urmă, și ei au nevoie de niște îndrumători. Putem să nominalizăm câteva nume care au fost în filmele realizate în anii trecuți, și anume Maia Morgan, Tudorel Filimon, Americanu, Aurelian Temișan, Monica Davidescu, Will Mark, și lista continuă. În fiecare an, practic, sunt nelipsiți și actorii, și vedetele, și până la urmă cred că sunt foarte necesar ca să-i și susțină pe ei, să le dea o încredere mai mare și poate să... Și musical-uri faceți de fiecare dată? De sau fiecare dată, alte în genuri? Fiecare an avem câte un musical, există un compozitor care îl numim în fiecare an care se ocupă de musical-ul din fiecare an. Am lucrat și cu Gabriel Băruța, cu Mihai Alexandru, am lucrat anul trecut și anul acesta mai mult ca sigur tot cu Mihai Alexandru vom face musicalul. Pe lângă asta mai avem și un parteneriat cu Ken Music, care ne sprijină cu toate piesele pe care noi le reimprimăm, le modificăm, sunt cântate de tinerii noștri talentați. Dansate poate în film. Așa, și Cat Music sau, mă rog, alte case de discuri mai bagă și o ureche acolo să vadă
Domne, din toți tinerii ăștia, care ar putea să devină un star până la urmă? Păi, cam asta e parteneriatul. Care ar putea să fie vândut? Da, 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 da. Chiar bag o ureche, ca să mă repet, să ascultă, sunt interesat și când găsesc ceva, cu siguranță fac un pas. Să vorbim un pic de lungmetraje. Câte au fost realizate până în 2016, incluzând și ce pregătiți pentru anul acesta sau ce se va întâmpla? Eu cred că ediția de anul acesta de-abia la început. Să vorbim de până în 2015, pentru că vorbim de 5 ani de tabăra de film. 5 filme, 5 ediții realizate, 4 filme de lungmetraj, un film de mediumetraj. Ăla a fost primul, da, a fost pilotul în România și exact cum am gândit eu conceptul, nu am știut la ce să ne așteptăm și... Nu știu, când mă gândesc la metraj, mă gândesc la perdele. Hai să explicăm un pic ce înseamnă mediumetraj, că lungmetraj e simplu. Un mediumetraj de la 10 minute în sus până la o oră. Până la cât vrei tu, până într-un lungmetraj. Păi nu, lungmetraj. Da, da. Și un lungmetraj vorbim de minim o oră jumătate de film. Practic sunt niște standarde de difuzare ale filmelor și de realizare până la urmă. Și cum face să nu vă repetați? Pentru că mie mi se pare că într-un musical, dacă nu te duci spre zona asta de nu valorifici bazmele sau, mă rog, așa, ci vrei să cumva să fie subiectul de actualitate, mi se pare că ai putea să riști să devii repetitiv așa, adică să repeți subiectul. Într-adevăr, cred că în fiecare an avem riscul ăsta și suntem destul de atenți cum facem. Într-adevăr, e un punct foarte bun. Păi, trebuie să scrie așa un scenariu cu copii, cu tineri, cântă, dansează. Să te reinventezi în fiecare an, practic. Da, să găsești ceva. Și cred că nu nouă ne e greu persoanei care scrie scenariu în primul rând. Noi trebuie să-i dăm doar o idee de la care să pornească. Și aceeași persoană scrie scenariu în fiecare an? E și mai greu. Da, e și mai greu. Să nu te repezi pe tine... Da. Pe de o parte e greu, pe de o parte e simplu, pentru că știe ce a scris și știe ce să evite să nu mai scrie. Dar pe de altă parte, o poveste, ca să fie bună, trebuie să vină cu lucruri noi. Și atunci, da, într-adevăr, lucrurile sunt destul de grele, ne place ceea ce facem și asta ne dorim să facem în continuare. Eu zic că nu vom avea un an în care să repetăm. Mai mult decât atât, ca să ne ajute un pic, trebuie să mai lucrăm un pic și la locații. Dacă vorbim de tabăra de film până în prezent, am avut 4 ani la munte, ediții realizate la munte. Acum vorbim de tabăra de film, ultimele două ediții, 2015-2016, inclusiv ediția de anul acesta, se vor întâmpla la mare. Unde? La Bulgari. Ghici. La Bulgari. Ia zi. Vă duceți la Bulgari? La VV. Da, unde? Nu. La un Vama Veche. Oh, frumos. Dacă nu un Vama, atunci unde? Da. La Mamaia, pe plajă. La un inclusiv, la nisipuri. Da, cât durează tabăra? Câte zile sunt alocate? Edițiile precedente au durat și 23 de zile. Ediția de anul acesta va dura 2 săptămâni. Clar, schimbând locația, mutându-ne la mare, trebuie să ne și compactăm ca și timp, durată în timp, pentru că... e complicat cu locurile la mare, dar filmele care le facem sunt tot de lungmetraj, doar că în loc să filmăm cu o singură echipă 3 săptămâni, filmăm cu 2 echipe 2 săptămâni. Deci masă, casă, tot asigurat, nu? Da, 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 clar. După vremea noastră nu exista așa ceva. Uite-te și tu, talente irosite. Da. Deci n-am pierdut aiurea. N-a existat un om ca Bogdan să ne găsească și să ne punem în valoare. Cum sunt, la Old Boys, o să ajungem. Să facem filme cu bătrânei. Nici măcar, mă. Da, la gen Walter Matthau și... Mai avem șansa asta. Atât ne-a mai rămas. Chiar râdeam cu niște prieteni de-ai mei. Le spuneam că dacă exista proiectul ăsta pe vremea mea, vreau și eu să fiu în el. Păi categoric. Da. Dar vrem și noi. Mă, dar poate ai nevoie de 2 oameni de radio. În filmul ăsta ne oferim. Cum să nu? Fără niciun fel de discuție. Cam așa un talent să tac. Mă, și eu vorbesc. Adică compensez. Dacă el tace, poți eu spun. Poți să faci și playback dacă vrei. Hai să ieșim un pic din țară, să mergem și afară. Acești tineri care participă la preselecția de la Milano și de la Roma. La Roma ai spus tu că este pentru prima oară când Nu, la Roma, Milano. La Milano. La Roma e al doilea an? Al treilea an. Al treilea an, da. Bun, deci oamenii se înscriu, copiii se înscriu, sunt admiși. Da. Ce se va întâmpla mai sunt departe? Sunt invitați în țară? Pe perioada proiectului. Pe banii cui?
trebuie să-i suporte cheltuielile de transport. Drumul, da? Da, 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 da. După da. Care vă ocupați voi de restul. Da, da. Ca să se înțeleagă exact care... Da, cum funcționează lucrurile. E important că tot vorbim de preselecțiile din Italia. Vreau să mulțumim partenerilor noștri din Italia și anume Ambasadei României din Italia, care s-a implicat și ne susține în demersurile care le facem, și Consulatului General al României de la Milano. Și cred că, nu în ultimul rând, Academiei Române din Roma, pentru că ne pun la dispoziție toate cele să putem să facem astfel de preselecție. Vă dați seama că nu e simplu să faci o preselecție nici în România, dar... Dar rămite afară. Dar rămite afară, da. Bun, ce se întâmplă? Ați fost în tabără, ați muncit, toți ați asudat, ați transpirat, iete filmul e gata. Ce se întâmplă cu el? Filmul nu e gata, e doar filmat. Practic terminăm perioada de producție a proiectului efectivă, intrăm în postproducție a proiectului și a filmului. Asta înseamnă că ajungem cu el la birou. Începem editarea. Asta deja nu-i mai interesează pentru tineri sau poate să vină și ei să-și bage un ochi? Poate să vină, invităm oricând, îi așteptăm, sunt bineveniți la noi la sediu să vadă cum se întâmplă lucrurile astea, pentru că eu am spus și o să spun de fiecare dată, un film nu presupune doar perioada de producție, există o preproducție în care includem și preselecțiile, există o perioadă de producție care poate să fie și de 2 săptămâni, dar pentru perioada de 2 săptămâni de producție poate putem să ajungem la un an de zile, da, de postproducție. Mult mai mult. Pentru că vorbim de editarea filmului video, vorbim de colorizare, vorbim de editare audio, vorbim de sound design overall, adică compoziție, adăugare de efecte, toate lucrurile de finețe care trebuie să le faci după ce ai făcut un film, după ce l-ai filmat, după ce ai terminat perioada de producție, și atunci lucrurile astea poate să lungească. Apropo de sunet, că trebuie să spun și o chestie asta, de ce avem noi, toate filmele românești au sunetul ăla îngrozitor. Când trage cu pușca sau cu pistola, nu, serios, deci nu se aud murmăi, actorii aia ceva, deci n-auzi nimic și în rest dacă o muscă se așează pe o masă, mamă, deci face un zgomot infernal. Deci eu nu înțeleg și asta, deci de ce e așa ceva? Pentru la toate că, filmele românești. Da, întotdeauna asta am observat și eu și chiar e o problemă și noi am avut în unele producții problema asta, e vorba de buget. Noi nu suntem învățați să alocăm un buget egal departamentului video, un buget egal departamentului de sunet, precum la alocăm... sunet, las că merge cu mai puțin, da, așa. Da, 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 departamentului de imagine. Și atunci eu ca și proiect poate n-am posibilitatea să am un număr egal de oameni, cum am la departamentul de imagine, să am și la sunet, dar sunt producții care pur și simplu nu conștientizează nevoia. Uite-mă că am primit și eu un răspuns. Serios, nu înțelegeam de ce, mă, dar toate filmele românești, mă, au aceeași chestie. Da, nu, e vorba de bani, e logic. Bugetul alocat unui film în România, dacă nu mi-aduc aminte, a fost filmul acela cu Vizante, cum se numește? Ah, ce lapsus am. Îmi scapă și mie. Care a fost filmul cel mai bugetat, să spun așa, din România și care a avut imagine bună, sunet bun. Acolo când se investesc bani, este și producția hollywoodiană. Mă, dar ne scapă tuturor. L-am văzut. Bine, și eu pe la Biertan, într-o caravană de asta, da, de film. Da, da. E de povestit cu sunetul, pentru că până în acum câțiva ani în România nu exista o școală de sunet. Dacă vrei să înveți sunet de film, până la urmă sunetul de film ce înseamnă? E un sunet priză directă, da? Da. Captare directă pe teren. Trebuia să te duci în afară să înveți. Deci, atunci, teoretic nu e complicat dacă faci o școală de sunet, dar practic când lucrezi cu un echipament de sunet pe teren, sunt alte reguli. Sunt alte reguli de folosire a echipamentului în vânt, în diferite condiții și astea de rezultatele, atunci, până la urmă. Varianta lui Alex e cea mai bună. Film mut, tăticu? Păi, n-ai problema asta? Acolo nu mai plătești pe nimeni? Ce sunet? Să taci așa mai frumos, da. Toată avem nevoie de liniște. Bun. Așa, am terminat și cu postproducția. Am terminat și cu postproducția, urmează avanpremiera, care poate se întâmple la un an de zile. Avem experiența proiectului din 2014, unde am avut și efecte speciale. Postproducția a durat 2 ani. Dar pe anul ăsta am făcut avanpremiera filmului, am avut drifturi de mașini, v-am povestit drifturi, motoare, motocross. Și unde a fost vizionarea? Vizionarea a fost la Palatul Național al Copiilor. Am avut o proiecție cu sala plină. Aproape 1000 de copii interesați de proiect au fost acolo. Că tot vorbim de vizionare, joia viitoare la ora 17 la Teatrul Excelsior va fi o a doua vizionare a filmului La Limită, realizat în 2014 la Teatrul Excelsior, începând cu ora 17 în cadrul festivalului Dreamfest. Intrarea este liberă. Pe această cale și invităm pe toți cei interesați să vadă filmul din 2014. Dar de ce nu intră filmele astea în... Ele intră. Cinematografe, așa, să plătim banul, să vedem filmul. Pentru că, în primul rând, proiectul Tabăra de Film este dezvoltat de o asociație non-profit, de Asociația pentru Sprijinirea și Promovarea Filmului Românesc. Noi nu ne dorim să obținem o sursă de venit. Rectific.
să intre în cinematografe, nu dăm banul, dar vedem filmul. Păi, fost, așa se poate fost filmele, în toate cinematografele, în afară, mall-uri. E un pic mai greu în mall-uri, am să vă spun și de ce. În mall-uri intrăm într-o zonă de comercial și cum proiectul se adresează unei categorii, până la urmă tinerilor și adolescenților. Știi cât sunt în mall? Vai de știu că sunt foarte mulți în mall, dar la fel de mulți preferă așa, să intre la un film internațional decât să intre la un film românesc și tocmai pentru asta marile lanțuri de cinematografe private din România nu sunt foarte deschise. Dar ca să rezolvăm această problemă a vizibilității, am încheiat un parteneriat cu TVR1 și clar fiecare film care vom realiza, inclusiv filmul din 2014, după ce vom termina toate proiecțiile, fie în cinematografe, fie în cadrul unor evenimente, va fi difuzat pe postul public de televiziune. Mm-hmm. Și îl vom putea vedea, clar. Îl dăm și noi la radio? Da. Mi-am adus aminte filmul cu Vizante. Și aș ajung la filmul mut. Restul e tăcere. Da, mă, exact. Restul e tăcere. L-am văzut într-o minunată seară în Biertan. Până în piața satului. A fost minunat. Afară, cel puțin la echipele mari de fotbal, există scouteri care merg așa prin lume, sunt în Africa, prin Brazilia și apare cât un Pele, cât un Ronaldinho, cât un Neymar. În cinematografie presupun că există același obicei. Există, ați fost contactați în acești 6 ani de cineva de la Hollywood, de la Bollywood, habar n-am, nu știu, de la... Vine cineva și aruncă un ochi, hai să fim, scurtez, să-mi fac un preambul așa mare. Aruncă cineva un ochi și în România? Aruncă cineva un ochi și în România. Sunt foarte multe producții, dacă vorbim de cinematografia ca și industrie în România, industria cinematografică din România trăiește în proporție de 60% din producțiile internaționale care se fac în România. Suntem o piață de desfacere pentru producții mari și cu nume grele, care le vedem ulterior la cinematograf. Poate nici nu o să ne dăm seama că la multe dintre ele că sunt filmări făcute în platouri renumite din România, Castel sau București, cum se numesc acum platourile din Buftea. Sunt producții grele care se fac în care noi asigurăm aproape totul, exceptând șefii de departamente. Mă refer la director de imagine, regizor. Păi e normal, deci șefii sunt ai lor, știi? Da, din nefericire șefii sunt ai lor. Ei vin bine, ei vin aici la, știi cum e, când te duci să-ți faci încălțăminte sport în China, că e mai ieftin. E logic că Steven Seagal și Jean-Claude Van Damme, care s-au mutat aici, o să-și facă buletin de potigraful. Aici probabil... o să vă contrazic, dacă îmi permiteți, pentru că istoria filmelor după 90, filmelor internaționale făcute în România, e un pic întortocheată și am să vă spun așa pe scurt. La început am fost ieftini, după care au plecat în Bulgaria, care era mult mai ieftină și în continuare mai ieftină ca și industria din Bulgaria. Da, am învățat să ne vindem între timp. Nu am învățat și din contră ne-am și mărit prețurile, că noi nu învățăm să ne vindem, nu știu doar de ce. Doar am mărit prețul. Am mărit prețul doar că suntem mai corect decât ei, s-au întors înapoi la noi. Da, asta e bine de știu. Și până la urmă au fost și probleme foarte mari de limbă. Noi cât de cât suntem deschiși. Motoretă, etă, guleamă, problemă. Ce? Nu le-a plăcut castraveții, las că-s mai bun micii românești, se mănâncă bine și... Poate și așa. Bun, chiar aveam o întrebare foarte importantă. O să o regăsesc în acest proiect, referindu-ne la autorități. Cum este susținut de minister? În ce sens? Vin cu bani? Vin cu un suport tehnic? Nu. Să explicăm un pic, că de fiecare dată când avem cât un invitat care face ceva pe cont propriu, îl întrebăm, dar stat, Ministerul Sănătății, dar ministerul cu tare se implică? În cazul de față, tu ne-ai spus de la început că sunt autoritățile statului, mă rog, ministerele sunt implicate. Și sunt implicate și eu zic că e foarte importantă și implicarea lor. Spre exemplu, Ministerul Educației ne sprijină în etapa de preselecții naționale, ne pune la dispoziție săli, personal, lucru care ar costa foarte mulți bani. Adică nu e doar un parteneriat pe hârtie. E extrem de important. Plus că nici nu cred că ai cum să intri așa în școlile și liceele bucureștene așa de capul tău. Știi, dacă nu ai un parteneriat cu ministerul. Totuși. Da, și asta este adevărat. Acum, dacă tot vorbim de parteneriate, trebuie să spunem că Radio România Regional este coproducător al proiectului și partener media al proiectului Tabăra de Film, dacă nu mă înșel, din ediția 2012. Da, s-a băgat repede. De la a doua ediție și... A simțit așa că e... Pe această cale le și mulțumim celor care au luat decizia și eu spun că e o decizie înțeleaptă pentru că proiectul își dorește să continue să ajungă în cât mai multe țări din Europa unde avem o diasporă română. Dar chiar puternică. Filmele astea nu le și traduceți să le dați și în Italia? Ba da. Păi dacă tot am ajuns la întrebarea de Italia... Păi dacă nu ne zici, mă, spune-ne tot! Ia!
Ar trebui să stăm o săptămână. Că spune tot. Da, da. Vorbim de filmul din 2014, care tocmai am făcut avanpremiera în România. Va avea avanpremiera și la Roma, în Casa del Cinema. Casa del Cinema fiind un prestigios cinematograf istoric, un multiplex din Roma. Va avea avanpremiera pe data de 25 septembrie. La Roma, asta însemnând, dacă nu mă înșel, este o sâmbătă seară, de la ora 19... Același lucru care l-am făcut în România îl vom face și acolo, va fi difuzat și acolo filmul, va rula în 4 sau 5 cinematografe din Italia. Deci, da, răspunsul la întrebare. Și aveți traducători? Cine vă traduce filmele? Avem colaborări cu ONG-uri și asociații din Italia care ne vor ajuta în sensul ăsta. Practic ele traduse, acum că vorbim de 2015 și de Republica Moldova, când vom lansa filmul din ediția 2015 care se numește Vacanța, o să fie și o avanpremieră la Chișinău, clar. Nu știu, mă gândeam așa că poate găsesc un traducător gen Irina Aristor, știi, what the fuck, ce doamne iartă-mă, știi? Da, bine, pe cum ar putea să zică, mă rog, ți-l transformai în film erotic, n-ai bulina roșie. Eu sunt foarte încântat de acest proiect, pentru că m-am săturat, acum nu vreau să fiu rătăcios cu cinematografia românească, că nu sunt eu măsură să dau verdicte, dar mă uitam așa cu ochiul amatorului, la filmele unde jucau copii, știi? Și m-am săturat să văd tovarășa profesoară, a venit Ionel. Mă, n-aveau niciun fel. Și când vezi cinematografia americană unde sunt niște copii absolut, deci, senzaționali, deci nu știu de unde ies, de Niro, de mici așa, da. Și da. E bine că faceți acest lucru, pentru că ar fi cazul să e oricum important să spunem, să menționăm și faptul că în România nu se investește în direcția asta. Practic, odată cu încetarea telenovelelor de pe Media Pro, produse de Media Pro, practic am rămas singurul proiect care are ca rezultat un film pentru copii și adolescenți și cu copii și adolescenți. Nu știu, făceam înainte Cireșari, mă ți aminte, mă, erau filme pentru Racheta Albă, știi că da, se termina da. Racheta Albă, începea Racheta Albă, că n-aveam pe vremea aceea să mai dăm. Chiar ar fi cazul să vedem și noi. Eu mi-aș dori să existe mai multe proiecte și mai multe filme cu tineri, dar din nefericire în România orice film care se realizează are o altă direcție. Vorbim de festival, vorbim de... Nici măcar nu știu dacă e atât de comercial încât să fie digerat de publicul larg. Prin prisma faptului că e nominalizat sau câștigă un premiu la un festival important, nu înseamnă că este și un film tu pentru publicul. Tu vorbești în general de filmele românești? Eu vorbesc în general de filmele românești. De digerat e greu celuloidul. Păi nu, îți spun eu. Deci eu nu pot, fratele, să le diger. Eu nu ghid, mă zgâri așa. Tocmai ce am văzut acum, nici nu știu dacă să zic sau un filmul la box. Cine l-a făcut? Nu știu. Un... Nu, domn, mă rog, nu știu cine l-a făcut, habar n-am. Bă, n-am putut să mă uit până la capăt. N-am putut, frate, deci nu am putut. Pe de altă parte, există și filme românești bune, comedii bune, dar care nu au fost gândite niciodată și nu sunt făcute pentru a participa cu ele la un festival. Pot nu știu, vă dau exemple. Am văzut, a fost sau n-a fost. Senzațional film. Până și ăsta, București Non-Stop, Alochișu. Foarte bun. Mă, deci la filmul ăsta m-am plictisit îngrozitor. Am văzut cefele oamenilor ălora plimbându-se pe străzile alea din Sibiu la nesfârșit. Și niște scene din astea, deci de ce trebuie să stea, mă, cu aparatul 10 minute pe chipul unuia, care nici măcar nu transmite nimic, adică stă așa, cu un rictus pe față, adică nu să vezi trăiri sau ceva, zici, domne, a vrut regizorul să surprindă stările prin care trecea personajul, nimic. Eu joc acum, tac. 10 minute cu camera pe fața une. În cel mai bun caz, pentru că de obicei stau cu camera pe antebrațul lui, știi? Sau pe... Habar n-am, nu știu, mi se pare așa... Poate nu sunt eu, trebuie să mă duc la niște cursuri. Poate e o trăire a regizorului și nu înțelegem. Mă, dar individual, așa n-ar trebui să fie o trăire colectivă? Adică și eu o să trăiesc ce trăiește regizorul ăla, nu doar așa el în sine. Că el a avut un spațiu mic. Că nu înțeleg. Păi da, dar după aia o duce într-un spațiu mare, știi, într-un cinematograf. Nu, oricum va trebui să mai vorbim despre industria cinematografică din România, pentru că noi suntem un... Da, tu, Bogdane, ce părere ai tu, zine, probabil, din potențial. Despre filmul românesc din ziua de azi. Cred că n-ar fi bine să vorbesc, că filmul românesc se rotește într-un circuit, ca să zic eu așa, închis, pentru că exact ce spuneai tu mai devreme, îl vedem în cinematograf, dar nu-l înțelegem. De ce îl vedem în cinematograf? Filmul ăla care a ajuns la festival a câștigat sau a fost nominalizat. Dar de ce a câștigat, frate, că nu înțeleg? Pentru deci ce au film... văzut oamenii ăia în imaginea asta? Sunt de două 10 direcții. Minute pe... Unul e filmul de festival care,
clar nu trebuie să se adreseze. Sunt foarte puține filme de festival care se adresează publicului larg. E comercial, să da, spunem. Exact. În... Și altul e filmul comercial. Filmul de artă, că am văzut și eu la nu chiar bât așa. Adică am văzut filme de artă pe care le-am înțeles, deci le-am apreciat, am zis meritau. Auzi? Caghemușa n-am văzut. Să vezi Caghemușa lui Kurosawa. Deci este o... Te dai cu capul de pereți. Bijuterie. Efectiv. Deci nu... Îți pocnește capul. O capodoperă cinematografiei, film de artă. E, aia e, gusturile păi, nu se discută. Da, frate, deci unele sunt, dar altele n-au nici înglin, nici mânecă cu arta. Și acum nici revin... cu comercialul, dar nici cu arta, frate. Asta, nimic. Asta vreau să o povestesc. Cele care bă, n-au niciun clin, dar cu toate astea sunt selecționate, nominalizate. Și mai câștigă. Și câștigă, da. Și câștigă. Trebuie să ajungă în cinematografe pentru că sistemul românesc și bă, noi avem o instituție care reglementează cinematografia, care spune așa, dacă iei puncte câștigând sau fiind nominalizat într-un festival mare, dacă te mai duci în, cu filmul în cinematografe, cu toate că poate oamenii îl vor sau nu-l vor, nu știu dacă e bine să spun lucrurile astea, aduni un cumul de puncte și îți dăm bani pentru următorul film. Nici nu contează film. Că ai avut 3 spectatori în sală, nu? Nu contează lucrul puncte, ăsta. Contează în câte cinematografe a fost filmul. Puncte. Așa și cu... Și sunt producții, poate iarăși spun din casă foarte multe lucruri, sunt producții care se duc pur și simplu în cinematografe, poate au 3 spectatori, 5, 10, 20 de spectatori în sală. Și aia fluieră. Și aia fluieră, dar strâng punctele necesare pentru următoarea producție, se duc, iau banii de la stat și pot... Tu dai seama că Inaritu și-a luat la bobărnace de la producători cu The Revenant, pentru că toată lumea l-a văzut și toți care au investit bani l-au făcut să fie, nu se adică prin neapărat Oscar, ci și filmul să fie premiat. Lasă-mă, nu vorbim noi acum de Inaritu aici, când nu putem să-l comparăm cu cei pe piața românească. Dar îți imaginezi, omul și-a suplimentat bugetul, am înțeles. Deci la un moment dat el și-a făcut așa un calcul, producătorii a zis cât îți dau, 200 de milioane de dolari. Da, un exemplu, oricum a fost mai mult dat. Și omul la jumătatea filmului a zis, ups, mai am nevoie de 100 de milioane. Și ei au zis, bă, ți-i dăm, dar îl duci pe cele mai înalte culmi. Păi cam și l-a dus, n-ai văzut cât a urcat la pămânții aia? Păi, l-a sărat, dus, frate. Câte pastile cât a putut. Da. Deci da. Se acumulează puncte, ca la așa, Hello, punctele Hello. Da. M-am făcut, n-am mai fi vorbit cu tine, dar uite. Dau deci, știrile peste noi, 4 minute. Repede, pe scurt, unde vin oamenii ăștia? Prima preselecție, unde e? Tabăra de film, ediția 2016. Începem preselecțiile sâmbătă. Sâmbătă asta. Sâmbătă asta, pe data de 16 aprilie. Începem cu Chișinău, pe data de 17 aprilie vom fi la Iași, duminică. Luni la Bacău, pe 18, Târgu Mureș, pe data de 19 mai marți. Mai dă, poate ajungi la București mai repede. Că... Cluj-Napoca, Oradea, Aradu, Sibiu, Pitești în fiecare zi, în săptămână altfel. După care ajungem într-adevăr la București, duminică, când? Pe data de 8 mai la Palatul Național al duminică, Copiilor. Duminică 8 mai. Sunt acolo. La Palatul acolo, Național al Copiilor. Pe ușă intru pe geam. Și să știi că mai multe uși acolo. Care treaba? Deci nu știu, mă bărbieresc, mă tund, oricum niște gări nu mă dau la magazin, că spuneau că n-am 18 ani. Deci cu fața mea pot să joc pe IT. Mă, dar noi putem să fim spectatorii. Și să ne dăm cu părerea, știi? Vă aștept cu drag. Din punctul meu de vedere, sunteți bineveniți. Mai mult decât atât, să le spunem tinerilor interesați că pot să intre pe www.taberadefilm.ro, unde vor găsi toate informațiile, ce trebuie să pregătească și unde trebuie să se prezinte la preselecția din cel mai apropiat oraș de ei. În orice caz, noi așteptăm invitația, nu venim neinvitați, deci la vizionarea filmului categoric trebuie să fim în sală. Suntem parteneri media. După care îl chemăm și îi facem filmul bucățele așa. Îl tocăm mărunt. Super, păi atunci joia viitoare vă aștept. Teatru Excelsior, deci Dreamfest. Nu mănânc. Păi asta, hai, mergem și după aia și comentăm celuloid. Cu Bogdan filmul. Okay, să ne răspundă ce a vrut să zică aștept regizorul, da. Mulțumim foarte mult, Bogdan Alexe, producător general ești, da? Da, da. Tabăra de film a fost o plăcere, ne-am distrat. Și pentru Alex pe sens unic de la 16, iar cu mine vă reîntâlniți mâine de la 11, să aveți o zi pe gustul vostru și orice ar fi, nu puneți la inimă, nu merită. La revedere, ne-a făcut la plăcere. Revedere. Ciao. Ciao. București FM, știrile care îți vin la fix și genul tău de muzică.